doamna Doina Bârcă ne va încânta de câte ori iubit-o de noi ne aduc aminte și din poeziile pe care Dumnezeu le-a dedicat Luceafărului poeziei române. Aveți cuvânt. Dragi prieteni, vă salut cu toată stima. Sunt bucuroasă că mă aflu aici împreună cu dumneavoastră, că reprezint Fundația Literar Istorică Stoica, cea care pune umărul la promovarea culturii românești. Sunt bucuroasă din foarte multe puncte de vedere. În primul rând, că sunteți cei care împreună cu mine, împreună cu domnul compozitor și îi mulțumesc pentru invitație, reușim să aducem un omagiu celui care a fost și rămâne Luceafărul poeziei românești, cel care curge în versurile sale ca o simfonie, cel care tradus în toate limbile pământului nu sună în nicio limbă mai frumos ca în limba noastră dulce românească. Fiind prea român, așa cum a spus Arghezii, Eminescu aparține întregii lumi și eu mă mândresc că sunt româncă. Nu din veleități de recitator doresc să vă prezint cele două poezii, dar îmi face plăcere să le ascultați. De câte ori iubit-o de noi mi-aduc aminte, oceanul de gheață mi-apare înainte, pe bolta alburie o stea nu se arată, departe doar luna cea galbenă, copată. Iar peste mii de sloiuri de valuri repezite, o pasăre plutește cu aripi ostenite, pe când a ei pereche înainte tot s-a dus cu un pâlc întreg de păsări, pierzându-se în apus. Aruncă pe ei urmă priviri suferitoare, nici rău nu-i pare acum, nici bine nu. Ea moare visându-se într-o clipă cu ani înapoi. Suntem tot mai departe de oaltă amândoi, din ce în ce mai singur mă întunec și îngheți, când tu te pierzi în zarea eternei dimineți. Din drag pentru Eminescu și eu vă prezint două poezii. Lui Eminescu. Eminescu este calea de a ajunge la Luceafăr. Este steaua ce nu apune, este crezul ce rămâne peste veacuri. Eminescu este codru, Eminescu este cer, este susur de izvor, iar în lumea slovei este un Luceafăr călător. Domnul a vrut așa să fie și i-a dat o împărăție aici, pe pământul nostru, pentru că pe această lume România lui e rostul. A găsit aici ilene prinse în hore, copilițe, a găsit și o ciocârlie și o cămașă cu altiță. A găsit și o rapsodie, flori de tei și mii de stele. El pentru noi va rămâne icoană săpată în vreme. Dor și susur de izvor, el, Luceafăr călător. Am o nepoțică de 6 ani, nu am putut să o aduc cu mine, dar i-am făcut și ei câteva versuri, care să fie deopotrivă vârstei. Când voi mai crește, îl voi citi, îl voi citi și îl voi iubi pe Eminescu. Și pentru că îl voi prețui, mă voi plimba, să știe toți, pe lângă plopii fără soți, ca Eminescu.